Hei, salutare tuturor! Eu sunt Tiger Gamer după 2 săptămâni de inactivitate, pentru că știți că am vrut să mă las de YouTube și asta, dar cu ajutorul vostru și al lui Foxanu am reușit în sfârșit să fac episodul de Brawl în revenire forță. Și acum vreau să vă arăt că am 42 de brawler și știți bine că în ultimul episod aveam decât 39. Pentru că am mai luat niște brawleri. Dar înainte să vi arăt, vreau să vă arăt că din Star Drop-ul legendar am luat skin-ul ăsta pe Bibi. Și poate că n-ați văzut că am și Bubblegum Bibi. Dar mie îmi place mult skin-ul ăsta. Da, și acum hai să vă arăt brawlerii pe care i-am luat. L-am luat pe Chuck, da, mi-a picat din Star Drop legendar. Și l-am luat și pe Cordelius, pentru că, na, l-am luat cât încă era cromatică și bine am făcut. Că acum norocul meu că e legendară. Îl am și pe Mico. Pe Mico, știți, îl are toată lumea cu skin-ul ăsta bengos. Și acum vreau să-l iau pe Crow. Dar mai trebuie doar 700 și ceva de credite. Iar m-a luat răceala și îl iau pe Crow. Acum, problema mea e că n-am de unde acum să fac rost de 700 de credite și da, va trebui să strâng încet. Și după aceea mă gândesc ori să iau pe Pam, pe Griff, pe Piper, ori pe Grom. Dar o să fac eu un sondaj pe comunitate cu cine să iau data viitoare. Dar în fine, acum o să jucăm cu toți brawlerii pe care v-am spus de ei, începând de la Heist-ul. Bibi nu o să joc cu ea pentru că e vai de ea. Așa, îl luăm pe Stu. Este selectat pe Solo Showdown. Și hai să vedem. Mamă, n-am mai jucat de mult timp Brawl. Să sperăm că încă mă mai descurc. Bun, mă duc după Barley. Nu, mi l-a furat furcioasa. Și din cauza lui Pam. Na, pe Maya nu e bună de nimic. Cred că pe Pam nu o bag în zonda sau hai mă să o bag. Dacă tot. Încercarea moarte n-are, poate ea se votează. Dar eu sincer aș vrea să iau pe Piper. Nu știu de ce, dar vreau să iau pe Piper, sincer. Așa. Hopa. Bă, știam că Stu-l bate pe Spike. O anihilăm și pe Bonnie. Nu. Da. Bă, chestia rea la 10.000 de trofei e că înainte de update eu aveam creditele ăștia de aici, 920. Și bă, frate, când a venit update-ul, puc, mi-a dat Star Drop-ul legendar. Pentru că mie nu mi-a mai dat Star Drop-ul legendar, pentru că Brawl Stars-ul au decis că bă, hai să nu-i mai dăm lui ăsta Star Drop legendar, că el a luat creditele.
Dar eu nu înțeleg ce treabă au creditele cu Star Drop-ul. Eu asta nu înțeleg. Și-am pierdut bunătate de Star Drop legendar. Și legendar îmi dă doar la 20.000, cred. Da, 20.000 Star Drop legendar. Nici că mai îmi Star Drop legendar. Sau mitic. Bine, mitic mai dă de câteva ori, dar degeaba, pentru că îmi dă numai porcării. Pentru că am contul mare și Brawl se decide că să-mi dea numai porcării. Așa, bă, cu Frank n-am jucat aproape deloc. Bine, l-am luat, am jucat până am făcut nu știu câte trofee pe el, dar... Bă... Cât de prost să fiu! Cât de prost să fiu! Cât de prost! Bă, frate, și puteam să jur că dau ultimata până să vină gazul. Se vede că n-am mai jucat Brawl de ceva timp. Și cu Spike, cu vieții. Așa, ăia se bat pe acolo. Eu n-am nicio treabă, mă duc să iau cutiile astea. Dacă aș mai fi jucat Brawl, m-aș fi dus și eu peste ei. Plecă-mă de aici, Leon. Nu, fițară asta! În fine, nu contează. Mamă, ce o să mă mai oftic eu? Hai, mă, treci aici. Nu, stai aici cu... În fine. Acum hai să jucăm și cu Bibi. Dacă vă întrebați ce a trăsnit așa, e degetul meu. Hai. Aoleu. Bă, la sper că stă acolo, nu mă campează. Hai că nu mă campează dacă e. Dă-i, așa. Deci dacă vine Mico și mi-a power-ul, Mico e bun pentru furat. Deci Mico, dacă îl pui să iau vreun power sau ceva, frate, e prea bun. Ia, îl dovedesc și eu pe Mortis? Dacă aș reuși să-l prind. Că vine și Leonul. Ia. Prietene, că nu sunt. Nu sunt eu prost să mă duc acolo. Nu. Nu. Bă, frate, de ce trebuie să fiu atât de prost? În fine. Până anii știu cât de cât. Mai parles cu nani.
Deci dacă vine griful, nu știu ce fac. Na. Opa. Da, poate am vreo șansă. Frate, dar e plin de sărgi pe aici. Doamne! Frate, cât de noob să fii? Adică pe bune n-ai mai jucat Brawl Stars de ceva timp, dar pe bune! Acum chiar devine personal. Cred că misiunea noastră de azi e să ajungem măcar pe locul 1 sau pe 2. Hai, bag și un ceac. Sau mă apuc și eu de furat. Eu lupta 1-1 cu alt Mico. Nu o câștig, deci nu o câștig. Frate, avea 1 power. Un Brawl dacă îl omori îți dă 1 power. De ce Sfântul Petru? Hai să-l omorâm pe Mihai ăsta. Pleacă-mă de aici. Acum hai să-l omorâm pe Frank. Așa, bă, mă descurc cu Mico. Cred că măcar cu Mico să ies pe locul 1. Ba, pe locul 1 clar. Ia, să vedem, ne dă și nouă ceva bun. Apăsați acolo butonul de like. Bun, și de subscribe. Dacă a dat rare, înseamnă că n-a apăsat butonul. Oare dacă ajung? Dar nu, că nu ajung, că e prea mult de jucat. Nu fac atâta nici în 3 luni. Mă gândeam să ajung la 15.000 în episodul viitor. Sau vorbesc cu Fox și face episod în care mă ajută să pușez. Dar nu acum, că n-ajung și eu pe la 14.000. Dacă o ajungi la 14.000 până în episodul viitor. Bun. Ce am nou? Acum vreau să schimb câteva misiuni și cam asta. Știu că n-am jucat cu toți brawlerii, dar așa. Hai că o schimb pe asta. Bă, asta e bună. A schimba-o pe asta, că e cu 24. Bun. Asta e bună. Asta nu prea merită. Așa. Nu mai merge să schimb. Ok. Bun, mă băieți, cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Tiger Gamer, iar noi ne revedem în episodul viitor. Pa, pa!